Poftim? Hai cu clarele de noapte. Hai. Ce te Când m-a spus plăcut să căutăm găinea de ce ură face? Ai, ce ură face? Gata. Și urcam. Împătura mea era mai mult. Și m-a întrebat cum se numește un cal în două picioare, în timp ce noi urcam pe dealul ăla așa, uriaș, și eram obosiți. Se numește vertical. Asta e o poveste despre handicap. Oral B, periuța familiei tale. Folosesc eu, mama, tata și câinele. Toți suntem fericiți cu noua periuță Oral B. Dimineața prea devreme, am văzut ateliere, am muncit ca africanii, până mi-au murit dușmanii, acum și în varianta roz. Lucru cu copii, super fain. O fată chiar a zis că în timpul liber citește. Ok, ai vreun mesaj pentru seniori?